Astăzi avem o pacientă în jur de 40 de ani care a început să observe o ușoară laxitate la nivelul feței și vrea să contracareze această problemă din timp, astfel încât și peste 10-20 de ani să arate în continuare foarte bine. Pentru asta ne-am gândit ca primul lucru pe care să-l facem e să îi facem un tratament cu Sculptra. Sculptra este un biostimulator de colagen. Cum îi spune și numele, reface colagenul de la nivelul pielii. Refăcând colagenul, pielea devine mult mai fermă, devenind mai fermă, stă mult mai bine și are un ușor efect de lifting. Mai important decât atât, ajută și pe viitor ca pielea să nu se lase în jos. Injectarea cu Sculptra se face doar din două puncte de la nivelul feței și vom folosi o canulă traumatică, astfel încât prin acest punctuleț pe care vom intra cu canula reușim să injectăm ușor substanța la nivelul unghiului mandibular, la nivelul zonei preauriculare, putem să mergem și spre zona mandibulară, iar de pe acest punct la nivel zigomatic putem să accesăm foarte ușor zona tâmplelor pentru a reface ușor volumul de la nivelul tâmplelor, la fel zona preauriculară spre pomeței și să redăm fermitatea de la nivelul întregului obraz și în principal de la nivelul feței laterale.